Bună, draga mea! Bine ai revenit pe canalul meu de YouTube! Astăzi am pentru tine un clip un picuț diferit față de ce am făcut eu în ultima perioadă, în sensul că încercăm într-un machiaj, de asta mă prezint nemachiată în fața voastră, încercăm produsele pe care eu le-am primit la Makeup Fest, la petrecerea de deschidere Makeup Fest, unde au fost acolo foarte, foarte multe branduri care ne-au oferit cadou noi celor care am comunicat despre eveniment. V-am povestit ce mi-am cumpărat de Makeup Fest, de la Makeup Fest pe IGTV. Dacă nu uitam să vă las în descriere clipul, vă povesteam acolo că a fost așa o cursă contra cronometru, dar nu despre asta este vorba astăzi. Astăzi ne machiem cu produsele pe care le-am primit de acolo. Dacă sunteți curioase să vedeți ce anume am primit, vă invit pe Instagram, la Insta Story, am la Highlights Makeup Fest 2019. Și am acolo și câteva secvențe de pe la petrecere și ce am primit eu. Evident că acum nu mi le pun pe toate pe față, pentru că sunt multe și nu am cum să-mi pun 3 fonduri de ten cu 2 concealere, cu... Nu o să facem așa. Însă o să facem un machiaj cu câteva dintre produsele acestea. Sunt produse sigilate, sunt produse noi pentru mine, nu le-am mai încercat. Și pentru că nu o să fie un clip voice-over, pentru că vor fi prime impresii sau chestii de genul acesta, Doamne ajută să nu ne întindem iarăși pe jumătate de oră, pentru că murim aici, ne prinde Crăciunul și Revelionul. Bun, trec direct la pașii machiajului. Voi folosi această bază, Angel Veil de la NYX Skin Perfecting Primer. Presupun că este acel tip de bază care uniformizează puțin textura. Uite, arată așa, ca o cremă. Așa, ca o cremă. Și mie îmi place ca primerul să mi-l aplic cu degetele. Da. E acel gen de primer smoothing. Mătăsoasă. Așa, că nu găseam cuvântul. Da? Deci este o bază mătăsoasă care va ajuta, evident, fondul de ten să se întindă mai bine, mai repede și, eventual, să și reziste mai bine. În dubința voastră, am să fac întâi ochii. Am să folosesc concealerul ca bază de ploape. Este acesta de la NYX, Can't Stop, Won't Stop, în nuanța Natural. E cu puternic subton galben. Ceea ce înseamnă că va corecta va corecta foarte, foarte bine cearcănele movulii. La cele albăstrui vă trebuie un portocaliu totuși, însă cred că ar putea să vă ajute doar să le atenuați, nu cred că le va acoperi complet. Am să folosesc pentru machiajul ochilor această paletuță de la Young Living. Young Living sunt cunoscuți pentru uleiurile esențiale. Ei și-au scos acum și o linie de make-up. Am să fac un tutorial exclusiv cu produsele lor într-un alt clip. Eu am aici nuanța Sahara Sunset. Uite așa arată. Nuanțele sunt foarte frumoase. Și am să iau întâi nuanța aceasta foarte deschisă. Este un semi-mat super cremos, din ce mi-am dat eu seama, și pun fix aici puțin. Vedeți? Se vede? Dar nu e exclusiv. Adică voi pune și nuanța aceasta, care este un bej un picuț mai cald sidefat, și aș vrea să-mi pun tot pe arcadă. Vine și cu o pensulică de genul acesta. Din nou, nu o voi folosi de data aceasta. Să vedem în clipul următor dacă o voi face. Și am mai încălzit puțin tel, fără să am foarte mult din acesta, pentru că aș vrea să-l pun cumva și pe ploapă, să văd ce anume mi-iese. Am să iau nuanța aceasta roșiatică, pe care am să mi-o pun în pliu.
Să vedem cât e de pigmentată. Foarte. Vedeți? E foarte pigmentată. Abia am atins cu vârful pensulei. Eu folosesc pensula de blending de la MAC. Și abia am atins și a lăsat deja culoare. Acum vin cu un al doilea strat. Cu o pensulă micuță, uite așa, așa, am să folosesc, evident, aceasta, care este un maro, gri, așa, e rece. Cred că asta o să meargă și de strângene și de contur. Dar să vedem întâi cam cum e pe piele. Deci vreau să mai accentuez un pic mai mult pliul extern. Da? Colțul extern. Da, va merge. Această nuanță, să știți că o să meargă. E un grej, așa, este un maro rece. Este un maro rece care va putea fi folosit atât pentru sprâncene cât și pentru conturarea feței. Vom încerca noi astăzi conturarea feței cu această nuanță. Acum pigmenții AMA. Nuanțele pe care eu le-am ales aici, din ce mi-am dat seama ce am putut vedea, 645 și 473, acestea sunt. Imediat le desigilez pentru că sunt sigilate. Îi pun pe baza pe care o am. Da? Și cu ușoare mișcări de presare și întindere, presare și întindere. Wow, cât e de frumos! Vai, cât este de frumos! Și revin de câteva ori până ajung la intensitatea pe care mi-o doresc. Nu-mi dau seama cât de bine vedeți voi acolo, însă este superb. Nu este foarte saturat pentru că nu l-am pus pe o bază colorată sau pe o bază de gel eyeliner care să-i potențeze mult mai mult vibrația, reflexele, cum arată el. Însă, nu știu, de exemplu, dacă ai o petrecere la birou, ceva de genul, merge dacă e un eveniment mai de zi. Pentru un eveniment de seară trebuie o bază un picuț mai mai puternică, mai saturată. Bun. Celălalt, nici nu mai știu cât era, 473, este un alb cu irizații roz și aurii. Deci va veni la fix pentru iluminare în colțul intern. Am să încerc cu un gloss. Vom încerca. Este în colțul intern, nu e pliu, nu am de ce să-mi fac griji că se va strânge, dar e prima oară când încerc și eu, vom vedea ce iese. Cu o pensulică de asta super mică, de detaliu, am să iau, am să pun aici unde îmi doresc să am aderență mai mare, după care vin cu pigment. E, arată altfel. Vede? În realitate se vede foarte bine, să știți. Foarte bine, chiar. Bun. Repetăm figura la celălalt. Foarte, foarte mult. În acest punct simt nevoia să mai vin odată cu această nuanță mai închisă. În colțul extern. Cu aceeași nuanță închisă, voi merge și jos. Hai să trecem acum la fond de ten și concealer și după aceea revenim, dacă mai este cazul, la ochi. Până la urmă n-am avut fallout, sunt ok. Adevărat că dacă aș fi avut o altă bază,
sau dacă aș fi folosit o altă bază, ar fi fost mult mai potențați pigmenții, însă e ok. Eu, de exemplu, acum este dimineață, pot să stau cu machiajul Pentru ăsta on day. machiajul feței, aleg fondul de ten de la Revlon, acesta nou, Candid, Photoready Candid, nuanța 120 Buff Chamo, Khamois, presupun că așa se citește, nu știu. La fel, e prima oară când îl încerc, habar nu am ce nuanță este asta, dacă mi-o fi potrivită sau nu. Același concealer, Can't Stop, Won't Stop. Și ca pudră de fixare voi folosi pudra, tot la fel, Candid, nuanța 001. Pare destul de deschisă, deci ar trebui să mi se potrivească. E super, e bună nuanța. Sigur, e bună. Am pus-o pe pensula mea preferată de fond de ten din ultima perioadă, aceasta de la Leonardo. Cred că e un picuț cam deschisă, totuși. Și mi se pare foarte, foarte densă nuanța, textura. Pe cameră, parcă se vede ok. Mie mi se pare un picuț deschisă. Concealerul e mult mai galben. Chiar să vedem ce iese, dacă se potrivește cu nuanța fondului de ten. Galben. Galben, iar fondul de ten e alb. Da. Concealerul acesta trebuia pus dedesubt. Dar nu-i nimic, am să vin cu încă un strat de fond de ten, ce să fac? Iau o pensulă din asta acurată să amestec bine, bine aceste nuanțe, cât să nu mai am o delimitare galbenă sau, mă rog, să nu fie foarte evidentă. Și am să vin cu ce a mai rămas pe pensulă de aici, cu ce mai mi-a rămas pe mână, șterg așa, doar cât să iau, nu știu, efectul ăla de galben, care nu e potrivit cu fondul meu de ten, care e mult prea deschis, mult prea alb. Atât. Da? Deci doar de uniformizare. Nu are nicio legătură cu așa. Bun. Și e foarte ok. Da? Mi-am uniformizat aici totul. De serios, eu nu simt nevoia de pudră. Deloc. Chiar deloc. Da. O să pun doar puțin așa cum îmi place mie și am să iau cu genul ăsta de pensulă. Doar un pic așa o idee. Pentru că vin cu conturare pudrată și atunci n-aș vrea să-mi fac pete în machiaj. Da? Deci atât. Super fin, abia ating. Nu am efect pudrat. Sunt foarte bine. În acest moment am să-mi fac sprâncenele. Pentru sprâncene am acesta de la NYX. Este NYX Tint Brow Mascara în nuanța șocola. Așa. E cu din ăsta mic. Îmi pieptăm puțin
firele, după care le așez în formă. Pentru că nu vreau niște sprâncene ciufulite. Bun, și în felul ăsta am niște sprâncene naturale, foarte ok, n-am intervenit la forma lor, nu le-am umplut pe nicăieri, asta e ce-am vrut. Și oricum, repet, dacă voiam, puneam de aici, din fardul acesta, și umpleam. Din nou, în kitul de presă primit de la Makeup Fest nu am găsit o mascara, așa că o voi folosi pe a mea, de la Melchior, Scandalash, împreună cu întorcătorul meu de gene. Cu o pensulă așa, puțin pufoasă, am să iau nuanța aceasta super caldă din paletă, aceasta, și am să pierd puțin dedesubt, unde am pus doar maroul acela rece. Cu pensula aceasta voi lua maroul acesta rece și îmi voi contura puțin fața. Da, e foarte potrivit pentru contur. Chiar este foarte, foarte potrivit. Atâta că, atenție, fiind un fard, este mult mai pigmentat decât un din ăsta de contură obișnuit. Un bronzer sau un fard de contur. Da? Deci trebuie cu grijă adăugat straturi mici. Da? Pentru blush voi folosi tot de la ei, de la Young Living Savvy Minerals, un blush bronzer. E perfect. E perfect. Exact ce spuneam, nu e nicio problemă că fondul de ten este mult prea... Mi s-a părut mie deschis la prima aplicare, însă, vedeți, vin cu straturi ușoare și mi-l aduc la nuanța care îmi trebuie mie. Bun. Pentru un machiaj de zi, simplu, aș rămâne așa, însă, pentru YouTube, pentru că doamna cameră, nu o să-mi surprindă mine aceste irizații, străluciri discrete, voi veni și cu niște iluminator. Dar să știți că în rest arată foarte drăguț. Mergem pe paleta de iluminare de la Golden Rose, care are 3 nuanțe. Are un roze. Hai, nu. Un roze, un auriu și un bronz deja. Deci, ce avem aici? Ia uitați aici! Vai, cât de bine arată! Sunt toate 3 combinate, însă să știți că rozul, adică nuanța aceea cu roz, e destul de prezentă. E destul de prezentă. În ciuda faptului că am tot pus straturi de fond de ten, de concealer, am mai pus iarăși fond de ten, să știți că tenul meu nu este încărcat. Adică s-au aranjat foarte, foarte bine. Foarte bine. Place la nebunie pigmentul ăsta. Doamne, abia aștept să-l pun pe o altă bază. Nu știu, pe un negru, pe un mov, pe un albastru. Wow, o să iasă super. Da. Pigmenții am, oricum sunt foarte mișto. Bun. Deci am făcut și așa. La buze, la cum arată machiajul meu acum, aș putea să merg pe ce vreți voi. Putem merge pe roz, pe natural, sau putem merge pe închis. O să facem așa. O variantă naturală, peachy, după care mă șterg și facem varianta cu buze. Pentru varianta naturală folosesc de la Coty Professional Makeup
Matte Lip Crayon Natural Peach. Arată așa. Sper că am neon, măi, fetelor. Și am să pun, evident, glossul de la Savvy Minerals by Young Living. Am chit, evident. Am chitul... Aceasta este varianta cu buze naturale. Facem o poză și revin. Acum varianta cu buze îndrăznețe. Am să folosesc acest ruj de la Cupio, Cupilicious Satin Matte Liquid Lipstick în nuanța Cookie. Așa arată, este o nuanță de roșu așa tomnatic. Un pic, nu știu, maroniu, un roșu maroniu. Este o nuanță superbă, să știți. Eu am mai purtat-o. Și am mai și machiat câteva cliente cu ea pentru că mi-a plăcut foarte, foarte tare. O să fac conturul direct din ruj. Pentru că se poate, adică e ok. Mie să știți că mi se pare că arată foarte bine și cu rujul un picuț mai intens. Evident că puteți folosi orice alt ruj, puteți folosi un... Eu am ales un ruj tomnatic, însă puteți folosi un fucsia, puteți folosi un ruj roșu rece, dar rece. Nu știu. Orice credeți voi că vă avantajează în primul rând și evident că trebuie să fie în armonie cu machiajul. Eu am folosit și cald, pe lângă pigmenții care au reflexii reci, am folosit și nuanțe calde în machiajul ochilor. Au creat așa un contrast interesant, zic eu, mie îmi place. Și atunci de aceea mi-am permis să pun ceva mai cald la buze, însă suficient de închis cât să se ducă spre nuanțe tomnatice.